30, Facultatea de Științe Medicale din Iași și a învățat meserie, cum se spune, cu mult profesionalism de la marele chirurg Bartolomei, cu care a lucrat în Iași, apoi în București la Spitalul Colțea și vreau să vă spun că marele chirurg, marele profesor Chipail a făcut operații și simple și complexe, cam 30.000 la număr. El considera că viața medicului este asemănătoare cu cea a unui soldat, care întotdeauna trebuie să fie la datorie. De aceea, profesorul Chipail era mereu în spital, în clinică, în laborator, neprecupețind niciun efort pentru viața, pentru sănătatea oamenilor. Trebuia să spună doar atât, că este din Cuteni și uneori cei care nu aveau bani, le dădea și bani de drum de venit acasă de la Iași. Pentru această prodigioasă activitate, pentru profesionalismul deosebit cu care a lucrat marele chirurg Gheorghe Chipail, el a fost răsplătit decât ca fiind membru al foarte multor societăți medicale din țară, din străinătate. A lucrat foarte mult și cu profesorul Grigore T. Popa, cel care dă astăzi numele Facultății de Medicină din Iași. Pentru meritele sale deosebite, noi îl stimăm în mod deosebit, a Bisericii din Cucuteni, fiind, aș spune eu, o mică răsplată adusă acestei mari personalități. Eu aș dori în încheiere să aduc mulțumirile mele domnului primar Vasile Sasu pentru ceea ce a făcut el pentru comuna Durnești, pentru satul Cuteni, în primul rând, pentru acest cărculeț care este aici, în care noi stăm astăzi, pentru drumul asfaltat care leagă Durneștiul de Cucuteni. Eu cred că este un eveniment unic și nimeni nu s-ar fi gândit că este posibilă această lucrare. Pentru că, de ce să nu o spunem, o viață întreagă oamenii au mers prin noroi. Și iată că s-a realizat această minune, eu o numesc minune. De aceea, încă o dată, aduc felicitări domnului primar Vasile Sasu, îi doresc multă sănătate și, în continuare, să facă numai lucruri bune pentru Comuna Durnești. Vă mulțumesc mult! Ale județului Botoșan, domnul președinte Cercanu, preacucereți părinți, onorat auditoriu, am participat la slujbă împreună cu profesorul Cristian Dragomir, aici de față, venit de la Iași, eminent elev și succesor al profesorului Chipail la catedră și la bisturiul cu care a dat sănătate la mii și zeci de mii de oameni. Impresionantă slujba, impresionantă slujba făcută și la sfințirea crucii de aici. Dar mai impresionant de toate este faptul că dumneavoastră, locuitorii acestei comune, în frunte cu primarii, cu consilierii, v-ați gândit să păstrați memoria unui ilustru fiu al satului dumneavoastră și a unui ilustru profesor care a fost profesorul Chipail. Fiu al satului, cum a spus. Fiu de preot, de slujitor al altarului. Profesorul Chipail a fost unul dintre mari slujitori ai medicinii românești. N-am calitatea să vorbesc despre acest domeniu, l-am cunoscut personal, un om de excepție, nu exista
un sărac, un sărman, să aibă nevoie de priceperea domnialui și să nu-i o acorde. La miez de noapte, oricând îl chemai, de la nivelul înălțimii profesiunii domniei sale, venea la patul bolnavului în orice colț al Iașului. Am beneficiat de un asemenea serviciu. În timpul slujbei spunea Preacucernicul Părinte, care a ținut cuvântul de învățătură, că biserica dumneavoastră are hramul Sfântului Nicolae. Și asemenea bisericii dumneavoastră, pe pământul țării noastre sunt mii de biserici care poartă acest hram. De ce oare? Mai mult decât atât, primele lăcașuri ridicate de domnitorii noștri sunt închinate Sfântului Nicolae. Biserica de la Curtea de Argeș, Sfântul Nicolae, Sfântul Nicolae Domnesc, ridicată de Basarab Vodă, este închinată Sfântului Nicolae. Sub biserica aceea la 1352 sunt ruinele alte biserici care au avut tot hramul Sfântului Nicolae. În Ardeal, una dintre cele mai vechi biserici, cea de la Densuș, de la 1200 și ceva, este închinată tot Sfântului Nicolae. Bustul lui, profesorului Chipail, realizat atât de frumos de domnul Mănăstireanu, și îl felicităm pentru așa ceva. Închei felicitând încă o dată pe domnul primar, pe consilierii domniei sale, pe dumneavoastră locuitorii satului Cucuteni, pentru faptul că ați știut să onorați memoria marelui profesor Gheorghe Chipail. Cinste și onoare dumneavoastră! Pentru că memoria, existența noastră a tuturor, se sprijină pe memoria celor care au fost înaintea noastră. Pe memoria bunicilor, a străbunicilor, a părinților și, în primul rând, a unor asemenea oameni care fac cinste locului în care s-a născut și țării. Cinste dumneavoastră că onorați memoria marelui profesor Gheorghe Chipail. Felicitări, domnule primar. Profesor Cristian Dragomir, care a fost iubitul profesor, iubitul student al profesorului Gheorghe Chipail, eminent chirurg care a urmat la clinică, să spună câteva cuvinte, pentru că nimeni dintre cei de... L-am cunoscut pe profesorul Chipail când eram student în anul 3. Ne-a cucerit pe toți, și pe mine, prin personalitatea lui, prin cursurile extraordinare și prin chirurgia care o practica în clinică. De atunci m-am alipit de clinică și de profesor și am rămas până a trebuit să mă retrag și eu. Profesorul Chipail, așa cum s-a spus, a fost o personalitate nu numai a acestor locuri, nu numai a Moldovei, a României. Și sigur, dacă ar fi trăit în alte vremuri, ar fi putut fi recunoscut ca o personalitate internațională. Despre biografia profesorului va vorbi domnul director de liceu complet, aproape complet. Este un produs autentic și real al școlii românești. Școala a început-o aici, a continuat-o la Iași, facultatea la Iași, secundariatul la Iași și la București și a ajuns mare chirurg. Unul, dacă nu cel mai mare, unul dintre cei mai mari chirurgi ai perioadei în care a trăit.
despre profesor ca om. Era un om de o ținută morală extraordinară. La dânsul nu existau compromisuri, nu exista minciună, nu exista, știu eu, cleveteală. Profesorul avea o prestanță și o anumită severitate, dar în același timp cu înțelegere pentru cei mai tineri dintre noi. Venea dimineața la ora 6:30, lua un scurt raport despre ce s-a întâmplat în clinică, de la echipa de gardă, intra în sala de operații, unde pur și simplu oficia era liniște, opera dumnezeiește, așa cum vi s-a spus, peste 30.000 de intervenții în viața lui de chirurg, dintre cele mai mari. Trebuie să știți că profesorul Chipail a făcut la Iași prima intervenție pe cord din țară, o pericardectomie, deci ceva în jurul inimii. Și la 2-3 săptămâni după maestrul lui, profesorul Hortolomeu, un alt moldovean de-al nostru, din partea Hușului, a făcut la Iași prima intervenție pe cord, propriu-zis, comisurotomia. Trăiesc și astăzi pacienții operați de dânsul. Fără să se... Iar acum, cred că de acolo de sus, dacă ne vede, să bucură că vă amintiți și ne amintim de el. Mulțumesc! Vă mulțumesc pentru invitație. Așa cum dumneavoastră cred că cunoașteți, nu sunt pentru prima dată în satul Cucuteni, în Comuna Durnești. Am fost de foarte multe ori. Comuna Durnești este una din comunele mele de suflet. Am început cu domnul primar și cred că acum ne putem bucura cu toții când ne gândeam oare cum găsim soluții să ajutăm o școală pentru a monta o centrală. Am găsit și acea soluție. Acum putem inaugura un drum foarte bine făcut, care a costat o sumă mare de bani. Putem inaugura și alte obiective care împreună, poate pentru dumneavoastră, erau doar promisiuni electorale și astăzi putem observa cu toții că n-au rămas doar la faza de promisiuni. Vreau să vă asigur că avem și alte proiecte împreună cu domnul primar pentru dumneavoastră. Avem proiecte aprobate care se află în perioada de adjudecare sau contestare, că așa în România durează un an de zile până pot semna un contract, apă, canal în comuna dumneavoastră și cred că vom participa împreună și la inaugurarea viitoarelor proiecte. Eu vă doresc multă sănătate, vă asigur de respectul președintelui Consiliului Județean și voi susține atâta cât voi putea eu și cât îmi permite legislația comuna dumneavoastră. Vă mulțumesc! Mulțumesc, președinte. Într-adevăr, anul 2013 a fost un an în care, cu ajutorul lui Dumnezeu, s-au făcut foarte multe investiții în Comuna Durnești, mai ales în satul Cucuteni. Toate aceste investiții au fost posibile numai și numai cu sprijinul domnului președinte Țurcanu și celor din conducerea Consiliului Județean care au putut să ne dea fonduri să putem realiza aceste lucruri. Că noi vrem să facem, dar dacă nu sunt fonduri, așa cum ați auzit, dumnealui ne va sprijini în continuare. Rugămintea mea este și dumneavoastră să ne sprijiniți pe noi când o să avem nevoie. Durnești, de ce spun din nou? Pentru că prima mea întâlnire cu dumneavoastră a fost într-o altă zi mare, cu prilejul Zilelor Eminescu, pe 13 iunie în acest an, în Comuna Durnești, acolo unde s-au întâmplat lucruri minunate, cu inaugurarea parcului, a drumului și, bineînțeles, cu inaugurarea bustului poetului Mihai Eminescu, care a fost legat de aceste locuri, de acești oameni, în acele vremuri ale copilăriei sale. Astăzi, cu atâta lume prezentă, cu personalități politice, personalități din domeniul medicinei, personalități din domeniul artei, învățământului, am din nou emoții pentru că ceea ce s-a inaugurat, acest parc minunat, Troița și bustul profesorului doctor chirurgul Gheorghe Chipail, la fel reprezintă un moment deosebit. Poate că am simțit oarecum
pentru sufletul meu o nereușită, să spunem, că prea târziu am aflat despre domnia sa și cred că foarte multe personalități ar merita să fie foarte bine cunoscută, pentru că județul Botoșani, așa cum au precizat antevorbitorii mei, a oferit lumii foarte multe minți luminate, foarte multe suflete, foarte multă credință și poate că în cadrul orelor ar trebui prevăzute și ore în care să se studieze istoria locală și personalitățile locale. Pentru că vorbim despre ei prea rar, de multe ori după ce ei nu mai sunt, și asta cred că e în defavoarea noastră. Ne-ar ajuta mai mult să cunoaștem oamenii buni, oamenii importanți, oamenii care lasă ceva în urma lor. Și pentru că nu se poate medicină, nu se poate școală, nu se poate economie, industrie, politică fără artă, astăzi o să vă spun câteva cuvinte despre cel care a realizat acest bust, respectiv artistul plastic Marcel Mănăstireanu, cel născut în 1 martie 1950 la Botoșani, pictor și sculptor român, așa cum dumnealui îi place să precizeze, încă în viață. Și peste 23 de ani, dumnealui a realizat, a cochetat mai mult cu picturi care